Astăzi vorbim despre un caz extrem de cerut și cum să nu vă încânt astăzi decât cu o bunicuță psihopată. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cel mai oribil criminal pe care am putut să găsesc vreodată. Videoclipul de astăzi este teribil, așa că vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Suntem în California, mai exact în Sacramento, în septembrie 1988. Un bărbat de 51 de ani pe nume Alvaro Montoya a dispărut. Și culmea este că nimănui nu i-a păsat de dispariția acestui bărbat, tocmai pentru că avea probleme mentale și era un om al străzii. Alvaro, într-un fel sau altul, încerca să se ridice singur pe picioare și a intrat într-un program al statului care ajuta oameni vulnerabili, iar persoana care îl ajuta era o femeie pe nume Judy. El a fost primit într-o casă anume și, practic, aceste case sunt foarte comune în America, știu cel puțin. Practic, persoanele care dețin aceste case dau camerele în chirie pentru oameni vulnerabili, oameni care încearcă să iasă de pe străzi și chiriașii plătesc această sumă de bani, însă nu este o sumă extraordinar de mare. Și dacă vă întrebați de unde luau acești bani, e bine, de la beneficiile statului. Judy era cam singura persoană care a realizat că Alvaro este de negăsit și a început să întrebe în stânga și în dreapta și a aflat printr-un fel sau altul că el a plecat în Mexic. Mai trece o lună, Judy încă este foarte curioasă pentru că nu înțelegea cum de a plecat acest bărbat în Mexic și primește un telefon de nicăieri în care i s-a spus că de fapt Alvaro s-a întors cu câteva zile în urmă ca să își ia lucrurile și să se ducă la unchiul lui în Utah. Utah fiind un alt oraș din America. Dacă nu e un stat, una din două. Cea mai mare problemă era că Judy știa că Alvaro nu are nicio rudă în viață și ăsta era și unul dintre motivele pentru care el a ajuns să locuiască pe străzi. Abia după 3 luni de la dispariție, Judy se decide să se ducă la poliție și să-l dea pe acest bărbat dispărut. Și unde este primul loc unde aveau să-l caute? La această casă deținută de această bătrânică. Bună la suflet. Era o casă de 9 camere și acolo locuiau majoritatea oamenilor nevoiași. Singura problemă la aceste case este că acolo intră oamenii și ies ca la hotel. Mulți care nu își permiteau să-și plătească chiria sau foarte mulți care se întorceau înapoi să locuiască pe străzi, tocmai pentru că în acea casă nu li se permitea să bea sau să consume substanțe ilegale. Deci clar era că le era extrem de greu să găsească un suspect. Când autoritățile ajung la această casă, sunt întâmpinați de această bătrânică foarte drăguță. Ea a spus că are 70 de ani și că ea ajută toți acești oameni nevoiași, iar numele ei era Dorotea Puente. Ea îi invită înăuntru pe polițiști, bună ziua, luați loc, haideți să vă fac o cafea, îi prezintă pe ceilalți 8 chiriași și automat polițiștii iau pe toți la întrebări. Hei, știți, l-ați văzut cumva pe Alvaro? Știți cumva dacă a venit să-și ia lucrurile sau ceva? Da, chiar l-am văzut acum 3-4 zile, a venit să-și ia toate lucrurile și ne-a spus că pleacă la unchiul său în Utah. Totul părea legit, asta până când autoritățile dau să plece și unul dintre chiriași îi strecoară un bilețel în buzunarul unuia dintre polițiști și pe acest bilețel scria în felul următor: haide în 5 minute la această locație, locația fiind un loc de peste stradă. Peste 5 minute acest polițist se întâlnește cu acest chiriaș și acest chiriaș îi spune că de fapt toți au fost manipulați de Dorotea să mintă și de fapt ei nu l-au văzut pe Alvaro de 3 luni de zile. Și în plus oamenii dispar din acea casă pe capete, dintr-o cameră miroase extraordinar de teribil și pe lângă lucrul ăsta, cireașa de pe tort, cel mai probabil Alvaro este îngropat în curtea din spate. Bineînțeles, autoritățile alarmate încearcă să obțină un mandat, doar că le este foarte greu și se decid ca peste câteva zile să bată din nou la ușa lui Dorotea, iar această bătrânică, foarte drăguță, foarte fermecătoare, bine, fermecătoare, mult spus, foarte carismatică, să spun așa, haideți înăuntru, haideți să vă fac o cafea, vă fac o cană de ceai, nicio problemă. Iar autoritățile îi spun: am dorit să ne uităm prin casa dumneavoastră dacă se poate, nu avem un mandat, dar știți, dacă vreți, vă rog frumos să ne lăsați. Da, sigur, nicio problemă, intrați, uitați-vă oriunde vreți voi. Ok, putem să ne uităm și în curte, dacă ne lăsați, am vrea să facem și niște gropi în curte. Da, sigur, nicio problemă. Câte lopeți aveți? 2? Erau 3 ofițeri, nicio problemă, vă dau eu o lopată ca să aveți 3 și să săpați în curte mai repede. După 40 de minute de făcut gropi în curte, unul din ofițeri se lovește de ceva tare și după descoperă o bucățică de material care provenea dintr-o rochie. Au continuat să sape și după
vă dau de ceva ce părea trunchiul unui copac. Bineînțeles că au încercat să scoată acest trunchi afară ca să-l dea la o parte și să poată continua să sape și ăsta este momentul în care se uită la acest trunchi și realizează că de fapt nu era un trunchi. Era un os, mai exact un picior, un femur. Și am zis doar osul pentru că carnea care trebuia să înconjoare acest os era de mult dusă pe apa sâmbetei. Era clar că acest picior a fost îngropat acolo cu ani buni în urmă. Autoritățile se întorc către Dorotea, vizibil șocată. Cum, Doamne ferește, să ajungă asta la mine în curte? Nu știu, oare de unde a venit? De unde este acolo? Nu știu. Vă știți câți oameni vin la mine în casă? Bineînțeles că Dorotea este luată la audieri și haideți să vă zic puțin despre ea ca să înțelegeți, să vă faceți această imagine în cap. Avem o bătrânică de vreo 70-80 de ani, îmbrăcată într-o rochiță cu buline și cu danteluță albă. Niște ochelari care îi acopereau jumătate de față și pare genul ăla de bunicuță pe care toată lumea o iubește. Și aici este momentul în care autoritățile scot cazierul acestei bunicuțe și descoperă că ea de fapt era eliberată condiționat după ce a comis fraudă și punerea de sedative și analgezice în băuturile oamenilor fără consimțământul lor, ca să îi jefuiască, bineînțeles. Ea a fost arestată inițial cu 6 ani în urmă și a fost prinsă când a încercat să fugă în Mexic. A fost eliberată după 3 ani pe bună purtare și și-a deschis această casă pentru oameni nevoiași. Știți voi, să aibă grijă de ei ca să le poată oferi un culcuș pentru bani puțini și să-i ajute să se pună pe picioare. Ca să înțelegeți, ea era cunoscută ca la doctora, adică doctorița în română, pentru că după spusele ei, în 1940 a fost asistentă medicală în război. Acum, o mică paranteză ca să înțelegeți, această bunicuță spunea că avea 70-80 de ani. În realitate, ea avea doar 59 de ani și purta acești ochelari anume și și-a și scos dinți din gură ca să pară mai bătrână și să poată manipula oamenii mai ușor. Și faza cu la doctora, când ea aparent ar fi fost asistentă medicală în război, era cam practic imposibilă, pentru că practic în 1940 când s-a întâmplat războiul, dacă ne uităm la certificatul ei de naștere, ea avea doar 13 ani. Deci era cam imposibil să fie asistentă medicală. Când a fost întrebată din nou despre Alvaro, a spus pentru a 100-a oară că ea nu știe unde este, a plecat mai întâi în Mexic, s-a întors și a luat lucrurile și a plecat în Utah la unchiul său. Problema este că Alvaro nu avea niciun unchi, nu avea nici mamă, nici tată, nu avea nicio rudă în viață. Ok, Dorotea, dar avem acest chiriaș din casa ta care spune că cel mai probabil e îngropat în curte, pute dintr-o cameră de la tine din casă și oamenii dispar pe capete. Da, acel chiriaș nu știe ce spune pentru că este un alcoolic. Ok, Dorotea, dar piciorul pe care l-am găsit în curte, a cui este? Ați văzut că nici măcar nu avea carne pe el? Sunt sigură că nu e nici măcar din deceniul ăsta îngropat acolo. Părea foarte sigură pe ea când a spus lucrul ăsta, nu știu cum să vă zic. Acum, un lucru pe care nu l-am menționat este că în acea curte erau efectiv bucăți random de ciment turnate. De cine erau turnate acolo? De chiriașii care locuiau în casa lui Dorotea, iar Dorotea îi plătea să toarne acest beton și să sape gropi la ea în curte. Ea a continuat să spună că ea este doar o bătrânică cu o inimă de aur și după ore bune de audieri, ofițerul care s-a săturat de atâtea întrebări s-a uitat în ochii ei și i-a spus: Alvaro Montoya e mort și cel mai probabil e îngropat în curtea din spate. Dorotea, bineînțeles, șocată, nu, în niciun caz Alvaro se află în Utah. Le-a și oferit că e ea în stare să plătească niște muncitori ca să sape în toată curtea să le demonstreze că nu este nimeni acolo. Nu știu cum să spun, Dorotea, dar nu așa funcționează. Nu se trezește lumea că găsește oase la tine în curte și tu te duci să plătești alți muncitori ca să le dovedești că nu e nimic acolo. Sătulă de întrebări, ridică o mână în aer și spune: eu nu am omorât pe nimeni. Motivul pentru care ea ar fi îngropat de fapt și de drept aceste persoane în curte, pentru că atunci când vorbim de criminali în serie, de obicei au un motiv. Motivul acestei femei era să le ia banii, doar că luând-o logic, cum poți tu să ucizi o persoană care îți plătește ție chirie? Ce bani mai iei după ce îi ucizi și îi ascunzi în curte? Ei bine, ca să înțelegeți, acest sistem în America, când tu deții o casă de genul, dacă tu iei oameni nevoiași care ei primesc beneficii de la stat, acele beneficii, acea bucățică din banii
ăia care se duc pe chirie, nu se mai duc la ei în cont, se duce direct la proprietară în cont. Deci în momentul în care aceste persoane dispar și oamenii de la stat nu își dau seama, pentru că vă puteți da seama, este un sistem foarte larg, cu foarte multă birocrație, să zic așa, automat oamenii nu își dau seama că un om dispare pentru 4-5 ani de zile și ei continuă să le trimită beneficiile. Acum o altă întrebare pe care o am eu și probabil și voi. Această femeie a fost băgată în închisoare după ce a încercat să fugă în Mexic pe motive de fraudă. Cum a fost lăsată să aibă o astfel de casă? Cum a fost lăsată să primească banii de pe beneficiile oamenilor care erau vulnerabili? Ne întoarcem la interviu pentru că încă nu s-a terminat. Ofițerul continuă să îi spună că sigur dacă mai caută în curte o să găsească mai multe rămășițe de la cadavre. La care Dorotea spune: dacă sunt, nu e nicio șansă ca eu să le fie îngropat acolo. Deja încep să par vinovată. Au lăsat-o să plece acasă. Au lăsat-o să plece acasă. Nu știu, stupiditatea ofițerilor de poliție sau nu știu, mă gândesc că poate așa era sistemul în acea perioadă. Nu am putut să înțeleg ce era în capul lor pe parcursul acestui caz și o să vedeți mai încolo de ce zic lucrul ăsta, dar au lăsat-o să plece acasă chiar dacă au găsit un picior la ea în curte. Vreți să uitați faptul că a încercat să fugă în Mexic data trecută? Între timp s-a descoperit că acel picior îi aparținea unei femei bătrâne, deci nu era cum să fie a lui Alvaro, și a doua zi ofițerii erau înapoi la Dorotea acasă cu un mandat. Bine, pe lângă mandat avem ofițeri, detectivi, medici, legiști, tot circul, escavator, vă puteți imagina oamenii de pe străzi care veneau să vadă ce se întâmplă acolo, avem elicoptere cu camere care dau la stațiile de știri, știți voi. Și în colț Dorotea care bea o cană de ceai liniștită. Cât timp oamenii mei începeau să dezgroape în stânga și în dreapta, să ridice acele bucăți de ciment, ajung la o parte anume a acestei curți, iar Dorotea se duce la unul dintre ofițeri, se uită la el și îi spune: sunt cumva sub arest? Dar de ce mă întrebi? De ce mă întreb, Dorotea? Apoi îmi dați anxietate, toți oamenii ăștia aici, circul ăsta, eu sunt o bătrânică neajutorată, nu am făcut absolut nimic, sunt complet inocentă. Voiam doar să îl iau pe unul din chiriașii mei și să mă duc la un hotel unde am să mă întâlnesc cu nepotul meu la un pahar de ceva. Numele chiriașului pe care avea să le ia cu ea era McCauley. Acest ofițer care a primit această explicație se întoarce la celălalt detectiv și în practică încă nu aveau nicio dovadă, nu aveau niciun motiv pentru care să o țină sub arest. Așa că se întorc la ea și îi spun: ok, te duci la acest hotel, o să vin cu tine ca să mă asigur că ajungi acolo și poți să-ți bei acel pahar de ceva liniștită, dar după să te întorci. Sigur, nicio problemă, da, haideți, l-a luat pe McCauley, a luat acest ofițer, s-au dus până la hotel, după care ofițerul o lasă acolo și se întoarce înapoi la casă. 21 de minute mai târziu, ce descoperă oamenii în curte? Bineînțeles, un schelet. Super! Mergem oare, stăm pe Dorotea, știm că este la acest hotel. Ajung la hotel, unde este Dorotea? Nu acolo. Ea plecase cu McCauley la 5 minute după ce a ajuns la hotel și s-au dus direct către un bar unde au băut câteva pahare de vodcă. L-a lăsat pe McCauley acolo, s-a urcat într-un alt taxiu, după care s-a dus la o stație de autobuz și am pierdut-o, nu știm ce s-a mai întâmplat cu ea. În geantă avea $3.000, care în ziua de astăzi ar fi câteva $10.000, n-am mai stat să caut cât ar fi în ziua de astăzi, dar vă puteți da seama că această femeie avea să fugă. Cred că în Mexic, dacă stau să mă gândesc. Înapoi la casă, mai multe schelete răsar, 7 să fiu mai exactă, 7 schelete îngropate în acea curte. Eu nu pot să-mi imaginez cum a ajuns această bătrânică de 60 de ani să îngroape bine, de fapt știu, vă zic mai încolo, dar l-au găsit și pe Alvaro, bine înțeles, și s-a constatat că metoda prin care această bunicuță lăsa fără suflare toți acești oameni era prin a-i otrăvi. După care lua aceste corpuri, le îndesa într-o cameră, da, cameră care nu era locuită de nimeni, și le lăsa acolo pentru săptămâni bune până reușea să convingă unul din chiriași sau să-l plătească, să facă o groapă în curte, după care să tărască aceste corpuri în mijlocul nopții, singurică, să le arunce în aceste gropi făcute, să îi îngroape acolo, după care se ducea și plătea alți oameni să toarne ciment peste. Vă puteți imagina mirosul care încă persista, by the way, în acea cameră? Toate lichidele și tot mirosul ăla de putrefacție
rău, ceva rău. Și o altă întrebare pe care o am eu, sunt plină de întrebări astăzi, ok? Gândiți-vă că acea casă avea doar 9 camere, deci erau maxim 8-9 chiriași, să spunem așa. Și faza este că această femeie a continuat să primească beneficiile de la stat, de la chiriașii care au decedat, care au fost omorâți, ok? Tot continua să primească aceste beneficii. Și asta le arăta celor de la stat, cei care se ocupau de toată această birocrație, că acei oameni încă locuiau acolo. Deci în punctul ăsta le arăta că locuiau vreo 20 de oameni în acea casă. Cum de nu s-a prins nimeni? Asta este întrebarea. Chiar nu le pasă absolut deloc de oamenii ăștia vulnerabili? S-a mai descoperit între timp că Dorotea mai lăsase alte 2 persoane pe lângă cele 7 schelete care au fost găsite în curte, fără suflare. Am zis că le-a lăsat fără suflare, nu am zis. A mai lăsat alte 2 persoane fără suflare. O prietenă de-a ei, o bătrânică care era la un dat parteneră de afacere, a lăsat-o fără suflare și a doua persoană era fostul ei iubit pe care l-a îndesat într-o cutie de lemn și l-a aruncat la fundul unui lac. A fost descoperit cu câțiva ani în urmă, însă nu s-a descoperit identitatea lui și nu a fost legat acel caz de ăsta decât după ce au arestat-o pe Dorotea. Dar până o arestează ajungem și acolo. Un alt fun fact care nu este atât de fun, una dintre victime îngropată de un schelet a fost găsit îngropat lângă o statuie cu Fecioara Maria și îi lipseau capul și membrele corpului. Acum ne întoarcem la Dorotea, care era plecată în Honolulu. În punctul ăsta au trecut vreo 3 zile, da, 3 zile. Bine, de fapt nu era în Honolulu, era în Los Angeles. Ea era la un motel și nu ieșea din casă decât să se ducă la un bar și să bea. Îi plăcea să bea în casă, că nu v-ați dat seama. Într-o dimineață, cât s-a dus la acest bar, s-a întâlnit cu un bărbat pe nume Charles și au stat la un pahar, au stat la un cocktail, s-au făcut muci de dimineață și au început să vorbească despre pensie, despre beneficii de la stat, despre cum oamenii străzii iau aceste beneficii de la stat și încetul cu încetul au început să pară ca 2 porumbei care să îmbată în mijlocul zilei, în punctul ăsta că au trecut câteva ore, și Dorotea i-a propus lui Charles să se mute împreună cu ea. După care au ieșit din acest bar, s-au dus la niște shopping și au rămas că Charles avea să se întoarcă mai pe seară la motelul ei, să o ia de acolo și să iasă la un alt date. Când Charles ajunge acasă și a cam revenit din această beție și cumva ceva îi se părea destul de ciudat, pentru că tocmai a întâlnit această bătrânică de 60 de ani care era foarte interesată de pensia lui și cum vrea să se mute cu el în casă. Asta e și momentul în care deschide televizorul și vede pe tot ecranul această bunicuță, Dorotea Puente, care și-a petrecut toată ziua cu acest bărbat. Charles, bineînțeles că a sunat direct la autorități, le-a dat adresa motelului unde era Dorotea și ea este arestată pe loc. Bine, nu pe loc. Până au ajuns autoritățile, a mai trecut ceva timp, dar a fost arestată. Ea a fost adusă înapoi în Sacramento și singurul lucru pe care l-a spus este: eu n-am omorât pe nimeni, doar le-am luat banii, eram o persoană bună pe timpul, să știți. Dorotea a început să dea vina automat pe ceilalți chiriași, care erau niște bețivi, care erau niște oameni dependenți de substanțe ilegale și că ea era doar o bunicuță nevinovată. Practic, în capul ei avea această rotiță care se învârtea și îi spunea: hei, tu ești o bunicuță de 60 de ani, mai bine intri la închisoare pentru fraudă din nou decât pentru omor calificat. Îi era și în favoare faptul că au trecut 5 ani de zile de când a îngropat primul cadavru, așa că nu aveau niște dovezi destul de clare care să arate de fapt care era cauza morții. Au trecut 3 ani de zile până la proces și a primit posibilitatea de a lua un acord de pledoarie, să recunoască că e vinovată și să nu primească pedapsa cu moartea, dar a insistat că este complet inocentă și nearătând vreo emoție la proces, era doar îngrijorată de pisica ei. Fer, și eu aș fi îngrijorată de pisica mea. La proces au scos toată viața ei în față ca să afle absolut toată lumea. A durat 3 ani ca să ajungă la acest proces, tocmai pentru că s-a întors lumea cu fundul în sus. Au găsit peste 3000 de dovezi în acea casă, cum că ea ar fi avut de-a face cu toate aceste ucideri și cu toate aceste îngropări din curte și toată viața ei a fost scoasă pe masă. Efectiv, această femeie era o manipulatoare care tot ce a știut să facă în viața ei era să mintă, a comis o grămadă de fraudă, a deschis mai multe case de genul și la un moment dat a deschis, știți cum am zis că a avut o parteneră de afaceri, au deschis această caritate care să ajute oamenii nevoiași și spălau bani, luau bani de la oameni și nu îi dădeau către această caritate, îi ținea
lumea pentru ea. Să nu mai zicem de faptul că ea de la vârsta de 40 de ani a început să-și scoată dinții din gură, să poarte acești ochelari foarte mari, să poarte aceste rochii care păreau pentru femei mai mature, să zic așa, doar ca să pară a bătrânică vulnerabilă și să scape basma curată cu absolut orice. Într-un final, Dorotea Puente a primit închisoare pe viață fără posibilitatea de eliberare condiționată în anul 1993. A stat în arest, fiind această bunicuță adorată de toată lumea. Făcea mâncare pentru colegele ei de închisoare și și-a și luat porecla de mama Dorotea. Pe 27 martie 2011, după 18 ani, a decedat din cauze naturale la vârsta de 82 de ani. Iar în 2009 a dat un interviu și a fost întrebată de ce părere are de faptul că lumea o crede o criminală cu sânge rece. Iar ea a răspuns în felul următor: mă doare în c*** de ce crede toată lumea. În ziua de astăzi, casa ei a fost cumpărată de un cuplu care a fost extrem de inspirat să pună un manechin în fața casei cu Dorotea, care semăna leit cu Dorotea și chiar avea acel palton pe care îl avea în momentul în care a plecat din acea casă, când a fost întrebată dacă e sub arest și oamenii erau ceva genul nu. De asta am zis, că mi se pare extrem de idiotic cum au procedat autoritățile la tot lucrul ăsta. Adică, cum îmi spuneți voi mie că oamenii mei erau cu excavatorul la ea în curte, cu efectiv medici legiști ca să descopere, știți? Ăia care se duc și descoperă dinozauri și vin cu pensulele alea și caută prin toată curtea. Deja găsiseră un os, deja era suspectată că l-a ucis pe Alvaro, care a dispărut cu câteva luni în urmă deja în punctul ăsta și ea întreabă, sunt sub arest? Iar ei zic, nu măi, n-avem destule dovezi ca să o ținem aici. Du-te, doamnă, ia și beați ceaiul cu nepotul. Și ea s-a dus să bea vodcă. Wow, atât a fost acest caz. A fost extraordinar de cerut. Eu țin minte, nu știu dacă știți fun fact despre mine. Eu, când eram mai mică, pe la vârsta de 11-12 ani, am locuit în Italia și eu în Italia am dat de acest canal care vorbeau la fel despre true crime și am văzut documentarul despre această bătrânică și dacă mă întrebați pe mine, cred că ăla a fost momentul în care eu mi-am dat seama că sunt pasionată de true crime, dar îl țin minte foarte bine după atâția ani și țin minte că eram în șoc. Lăsând deoparte faptul că a făcut ce a făcut cu aceste cadavre, că le-a băgat în curte, că știți voi că a manipulat pe toată lumea, faptul că autoritățile au lăsat, efectiv i-au dat această portiță de a scăpa, eu sunt sigură că ea voia să fugă în Mexic și dacă nu se îmbăta în acea dimineață și dădea de viitorul ei soț, probabil ar fi scăpat cumva. Pentru că, da, bătrânică, vulnerabilă și drăguță, care cară cadavre pe scări în mijlocul nopții ca să le bage în curte. Atât a fost acest caz, vă mulțumesc din suflet că a stat cu mine până la final. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Dorotea Puente, iar până trauma viitoare, stay safe! E foarte foame, n-am mâncat de dimineață. Este seară, e 8 seara la mine și nu știu dacă mai mănânc. Asta e întrebarea, nu știu dacă mai mănânc.